Salut și bine v-am găsit la primul episod de pe acest canal. Primul episod începe cu Brawl Stars. Bun, deci hai să vă arăt și brawlerii mei. Am așa: Shelly, un Star Power și un gadget. Rosa cu gadget. Bo, Leon, Penny, Dynamite, El Primo, Poco, Tick, Bibi, Colt, Bull, Berly, Rico, Frank, Bea, B, Daryl, Carl, 8-Bit, Jesse, Nita, Piper, Ems, Pam și Max. Hai să începem un match cu... Hai să aleg cu ochii închiși. Ăsta. Bun, deci cu Tick. E o mapă destul de bună pentru Tick. Haideți să vedem ce vom putea să facem în primul episod de pe acest canal. Bun, deci suntem aici cu Tick. Hai să spargem chestul ăsta. Mi se pare că am Power 7 pe Tick, din câte țin eu minte. Da. Avem acolo și pe Colt. Hai că făceam timing dacă e. Bun, deci nu vom da rush, vom da peste pereți în ei. Pur și simplu. Aruncăm cu bombe. Plosc. Blang. Bun, deci haideți să nu ne mai postim. Nu prea merge conexiunea la net. Nu știu de ce, dar da, vedeți și voi. Aolo. Ok. Na. Mai primim și notificarea asta e. Stai să dau mai tare jocul puțin. Dacă nu auziți. Gata, o să lăsăm jocul așa, poate eu nu o să mă aud la urmă. Bo. Da, cam asta se întâmplă dacă nu aveți net. Haideți să... Da, nu ignorați numele Ai Rafael. Contul n-a fost făcut de mine, a fost de la un prieten. Hai să vedeți și clubul care l-am. Uitați, cam acesta este clubul, sunt doar eu. Club mail, nu contează, nu punem nimic. Haideți să mai dăm câteva meciuri, zic eu. Nu cu Bibi, cu Frank, nu, cu Ricochet. Ok, la Gengreb. Bun, până facem un chest și după aia o să închid filmarea. Bine, cred că dacă fac un chest până în 10 minute o să închid filmarea după. Avem aici o echipă de Piper, Colt și Rico, adică eu. Ok. Sunt cam noob la acest joc, dacă știți ce zic. Și pe viitor, dacă o să vă placă, o să fac și Free Fire, o să fac mai multe jocuri care o să mi le ziceți voi în comentarii. Bine zis, dacă o să vă placă filmarea mea. Primul episod, vă dați seama că mulți au greșit ca și mine la primul episod. Aha, o avem aici pe Bibi. Dăm ultimata, dar da, netul. Deci sunt cam praf. L-am jocul de aproape 2 ani jumate, dar degeaba l-am. Și nu merge nici netul bine. Băieții cu Wi-Fi-ul, v-a luat coronavirus? Hai că da. Bun, haideți să mergem cu alea în față. Să tragem dura. Haide! Ăla e? Bibi, vină încoa, Bibi. Nu fugi, Bibi. Bun, deci să omorâm pe Bibi, dar nu mai omorâm noi. Gata, e ca și dus meciul, o să stau în bază, bine, nu o să stau. Vă dați seama, dar, na, dacă Bibi a plecat, cu ce să ne mai ducem când ne oprește Jean? Am deja aproape 5 minute la filmare, e destul de ok. Nu știu dacă mă aud bine, așa că o să dau jocul puțin mai încet. Dăm exit. Și ne vom juca cu Dynamite. Am și pe el gadget, uitați-mi.
Bun, gem grab. Bun, deci avem 5 minute și 3 secunde de filmare. E ok, foarte ok, foarte ok. Haideți să... ce să zic, să continuăm episodul. Bun, deci dăm aici gadget și dăm așa pe Daryl. Bun, netul, nu! Fără mine nu se facă nimic, băieții ăștia. Poc, bloc, boc. Hai că da. Bun, deci, fraților, nu uitați că ăsta e primul episod, de-aia îl fac și eu nici nu știu cum să filmez, dacă mă credeți. Poate și voi ați întâmpinat această problemă. Dacă ați filmat primul episod, uitați-vă la el să vedeți că și voi ați întâmpinat problema aceasta. Cum era Antonio picat în primul episod. Salut! Știți? Nu știu dacă v-ați uitat la primul episod, dar da. Haideți să dăm ultima. Am dat degeaba ultima, ok. Haide cu 10 gemuri, gata. Haideți bază sau să ne bătem. Și o să-mi ziceți voi jocuri dacă vreți să fac pe canal. Ce jocuri? Cu ce? Cum? Nu. Vorbeam cu cineva. Nimeni. Bun, haideți să continuăm jocul. Mă scuzați că v-am deranjat cu vorbitul cu cineva, dar era bunica mea. Întreba de mama dacă e acasă și am zis că nu. Bun, haideți să arunca. Sper să nu se ia netul fix când am eu 10 gemuri. Canalul ăsta o să-l cresc și dacă nu o să fie abonați, și dacă nu o să fie like-uri, eu o să-l cresc în continuare. O să fac doar 10 minute și ceva de filmare, să zic și eu. Și da, haideți să mai dăm câteva meciuri, poate facem și un chest până terminăm episodul. Bun, haideți să luăm pe Carl. Îl luăm pe Carl și jucăm un haste. Hai să jucăm mai bine la powerplay cu doamna. Dacă se aude ceva pe ecran, nu este de la mine, îmi pare rău, dar asta e. Bun, haideți să vedem că cred că în 10 minute de filmare o să fac un chest și o să-l deschid pe filmare. Deci, fără să vă mint, am deschis undeva la 30 de boxuri și nu mi-a picat Jackie. Nu știu de ce, dar la un prieten de ale meu i-a picat în mega boxul gratis care vi l-a dat atunci, știți? Bun, deci mai mult eu am dat de meci, 78. Bine, am luat aproape 22. Ok, haideți să dăm aici. Nu el primul, nu. Bravo. Nu, fata, nu da. Dăm, ponc. Bun, 68. Haideți să continuăm. Dacă s-a de muzică pe filmare, nu e din cauza mea. Dar ce să facem? Că dacă suntem de la țară... Bun. Închide și tu ușa. Nu știu. Wow, ce coronavirus am. Hai că da. Hai că am dacă e. Bunica mea mă cam deranjează. Ce făceai Penny acolo? Bun, deci nu mă las până nu fac un chest, nu o să opresc la 10 minute filmare. Haideți să dăm un match de... Ce n-am jucat? Am jucat Showdown, da, am jucat, hai un Brawl Ball. Cu Shelly o să joc. Bun, deci, noul update o să fie pe 19 aprilie și din câte știu eu o să ne dau un fel de eu de Paște care o să fie caracterul nou gratis.
de când te-am văzut eu pe Twitter. Și în curând, dacă vreți, o să fac pe parcurs jocuri mai frumoase, mai șmechere, mai nestresoase, cum vine vorba. Bun, ești la mine, minge. Ninge. Plosc. Ops, netul, na, frate, na! Ia mingea, hai că da. Vedeți dacă nu vă merge netul. Bun, lăsăm Perico. Sau... Aha. Nu o să dați gol. 15. Omorâți-o pe Shelly. Ok, măcar am eu ultimata, dar... Netu! Aha. Waiting for neighbor. Fugi pe parte. Hai că da. Hai că mai fuge dacă-i. Bun, fraților, deci am spart acolo. Ups, și e spart la noi. Foarte mare Problemos, foarte maros. Avem problemos. Foarte maros. Bun. O să fac episodul destul de mare dacă nu o să câștig meciul ăsta, cum ar fi. Oricum, cred că nu o să-l câștig la ce coechipieri mă bagă pe mine. Bun, deci, fraților, nu uitați și vă rog foarte frumos să-mi ziceți în secțiunea de comentarii ce jocuri să mai joc. Eu am doar Brawl Stars, Car Parking și Roblox, care e al sora mea, care se joacă pe telefonul meu, dar nu mai contează. Da, cam asta a fost meciul, să zic așa. Asta e aceeași. Bun, deci să-mi lăsați, poate fac și provocări pe Brawl Stars cu mai mulți prieteni. Ok, hai să mai facem un match și să deschidem un chest. Poate ne pică și ceva nou, gadget. Habar n-am. Oricum am avut foarte mare noroc cu Leon că mi-a picat din Freebox. Era pe shop, Freebox, când am deschis Legendary. Hai să jucăm un showdown și dacă nu fac chest o să opresc filmarea, că după aia o să fie prea lungă și știu că vouă nu prea vă place filmările lungi. Bun, deci avem acolo o Jackie. Așa. Hai că am dat dacă e. Mai bine o să mă pitesc până la finalul jocului. Haideți, vă mai dați multe mesaje. Da! Bine, lasă-mă, hai, pa. Așa. Mai să-l dăm la o parte. Shelly! Automatul! Asta se întâmplă când dați cu automat. Cam asta se întâmplă. Bun, deci vreau să-mi fac tureta să o bubui lângă Rosa. Rosa e aceeași. Folosc tureta, frate. Haide, vino la mine. Vino, fata. Ți-e frică? Vino la cocoș aici. Miau. Nu mai am turetă. S-a cam dus tureta, dacă știi ce zic. Haide să omorâm noi pe Rosa. Rosa. Cum naiba te cheamă? Sau... Bun, haide să... Nu veni, sau vino, sau fă ce vrei. Știu că o să ziceți că sunt cam noob la acest joc, dar cam sunt, dacă știi ce zic. Băga mea și nimic. Telefonul l-am încărcat. L-am deja încărcat, nu știu de voi. Bun, deci stai să vedem dacă... Da, frate, hai că merge să deschidem chestul. Cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să faceți voi ce. Bun, pa!